place să fiu singur, nu pentru că aș fi curajos, ci pentru că m-am săturat să tolerez prostii. Obișnuiam să răspund din politețe, acum răspund doar când există respect. Obișnuiam să mă tem de singurătate, acum mă tem să nu fiu înconjurat de oamenii greșiți. Singurătatea nu doare. Ceea ce doare este să alegi compania nepotrivită. Nu toți aparțin casei tale, mesei tale sau vieții tale. Casa mea nu este un loc pentru dramă. Pacea este singurul oaspete pe care îl primesc liber. Dacă cineva se implică doar pe jumătate, este deja prea departe. Nu sunt cineva pentru un moment, sunt construit pe caracter, timp și adevăr. Și aici vine partea cea mai importantă. Singurătatea nu este gol, este claritate. Înainte de a-mi împărtăși pacea cu oamenii greșiți, aleg să o păstrez. Lasă în comentarii cum îți alegi tu pacea în viața ta.